Îți propui să slăbești, adopți o alimentație echilibrată și faci mai multă mișcare, dar numărul de pe cântar nu coboară și pace. Care este cauza? Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Medical Superfit din București și în acest video vreau să-ți răspund la această întrebare. Pot exista numeroase motive pentru care nu reușești să pierzi în greutate. Iată câteva dintre ele. Mănânci mai mult decât estimezi. De obicei avem tendința să subestimăm conținutul caloric al alimentelor consumate, mai ales dacă nu suntem obișnuiți să citim eticheta cu valorile nutriționale sau dacă nu cântărim mâncarea. La finalul zilei, când te gândești ce ai mâncat, poate ți amintești doar mesele principale, dar uiți de bomboana de ziua colegului, doar o lingură de cremă de ciocolată sau cele câteva migdale luate în fugă între două ședințe. Sunt cantități mici de calorii, dar care se adună dacă pentru tine ronțăitul este ceva ce faci zilnic pe durata întregii zile. Sau poate omiți uleiul pus în cantitate prea mare în salată, turnat direct din sticlă. Iei gustări prea bogate în calorii. Gustările, inclusiv din alimente considerate sănătoase, ca nuci, semințe, fructe uscate, fulgi de cocos sau ciocolată amărâie, pot fi foarte bogate caloric, mai ales dacă mănânci mult din ele. De exemplu, o lingură de unt de arahide nu pare o cantitate mare, însă poate ajunge și la 200 de kilocalorii dacă este cu vârf. Uiți de caloriile lichide. Vinul, berea, sucurile, shake-urile, cocktailurile și alte băuturi alcoolice contribuie și ele cu calorii, de care adesea nu ținem cont. În plus, o cafea cu multă frișcă, zahăr și siropuri poate atinge chiar 300-500 de kilocalorii, deci cam cât o masă principală. Îți supraestimezi efortul fizic. Dacă mergi la sală sau la ore de cardio, poți crede că ai consumat un număr foarte mare de calorii, pe care le compensezi eventual cu o masă copioasă după. În realitate, acestea sunt mai puțin decât valoarea indicată de ceasurile sport sau estimările orientative pe care le găsești pe diverse site-uri de fitness și care te pot induce în eroare. Ai retenție de apă. Când mănânci alimente foarte sărate sau mai mulți carbohidrați, poți să te confrunți cu o retenție de apă și să constați un număr mai mare pe cântar. De asemenea, femeile pot reține mai multă apă înainte de menstruație. Ți-ai stabilit obiective nerealiste. Nu te aștepta ca după 3 zile de dietă să pierzi 30 de kilograme acumulate în ani de zile. Regimurile alimentare foarte restrictive nu sunt o soluție bună pe termen lung. Chiar dacă slăbești mai rapid, nu vei putea menține un deficit caloric foarte mare pentru mult timp, astfel că te vei îngrășa la loc. Nu te odihnești bine. În lipsa orelor suficiente de somn, te vei simți mai obosit și vei avea tendința să mănânci mai mult. Lipsa de somn este strâns corelată cu obezitatea din cauza dezechilibrelor hormonale care au loc în corp. Dacă nu dormi cât ai nevoie, crește nivelul de grelină, hormon care stimulează apetitul, astfel că îți va fi mai foame. Ai o afecțiune care îngreunează slăbitul. Sindromul ovarelor polichistice sau hipotiroidismul sunt doar două dintre bolile care fac dificilă pierderea de kilograme sau chiar stimulează îngrășarea. În plus, unele medicamente pot să-ți compromită procesul de slăbit. Ce soluții avem la îndemână? Ține un jurnal alimentar sau folosește o aplicație de numărare a calorilor. Cântărește alimentelor cu un cântar de bucătărie în loc să estimezi din noi cantitățile și sau numărul de calorii. Nu trebuie să faci din asta o obsesie, însă te va ajuta să înțelegi mai exact ce și cât mănânci. Deprinde obiceiuri alimentare sănătoase pe care să le îmbunătățești apoi în timp, în loc să apelezi la o dietă de slăbit fulger sau să-ți propui ca totul să fie perfect. De exemplu, consumă mai multe fructe și legume, înlocuiește sucurile cu apă, alege cereale integrale în locul celor rafinate. Pe scurt, concentrează-te pe alimente bogate în nutrienți și o restricție calorică moderată, fără a exclude total sau a demoniza anumite grupe de alimente sau de macronutrienți, carbohidrați, grăsimi. Fă mișcare pentru sănătate și tonus, nu doar pentru a slăbi. Dormi suficient și nu rata somnul de la miezul nopții. Vorbește cu doctorul tău pentru a găsi o soluție dacă suferi de o boală ce influențează greutatea sau iei medicamente ce fac dificil slăbitul. Nu uita că slăbirea este influențată de foarte mulți factori. Pe unii poți controla, într-o măsură mai mare sau mai mică, pe alții nu. Pune însă întotdeauna sănătatea pe primul plan și evită dietele extreme. Dacă ai nevoie de susținere pentru a slăbi, te aștept la Centrul Superfit ca să ajungi la o greutate sănătoasă și să o menții pe termen lung. Iar dacă ți-a plăcut acest clip, abonează-te la canalul Superfit și urmărește-ne!